Educația prin experiențe, un lux sau o necesitate în 2026 în Moldova? Hai să clarificăm împreună. Am pornit cu cursanții EDE Academy într-o excursie specială, platourile Moldova 1, camere, lumini, microfoane. Tot ce vezi pe ecran are o poveste în care fiecare detaliu contează. Copiii au descoperit cum se filmează un interviu sau o emisiune, cum funcționează mecanica și ce se ascunde în spatele fiecărui cadru. Spoiler, nimic nu e întâmplător. Magia adevărată: au devenit prezentatori și invitați, au oferit interviuri reale și au intervievat colegi, simțind cum vocea și postura fac diferența. În acel moment, orele de public speaking și dicție au prins sens. Concluzionând, educația autentică nu e un lux, e cheia încrederii și curajului. Experiența transformă teoria în practică, iar lecțiile devin instrumente reale pentru viață. La ADA Academy învățăm prin a trăi experiențe și tu poți simți diferența. Pa!